mașina. Oamenii normali tind să stea tot timpul cu oameni ca și ei, oameni normali, adică eu... Adică te evită. Mă evită, da, mă evită foarte mult și pur și simplu nu vreau să contact cu mine. Nu cred, mă! Doamne ferește! Doamne ferește, mă! Mamă! Nu cred! Pe bune? Vai de viața mea! Nu cred! Te rog să nu te sperii de mine, eu mă bucur ca și un copil. Deci, eu așa mă manifest și foarte tare, râd foarte mult pentru că mă bucură. Așa e felul meu de a fi. Dau seama că acum îmi fac YouTube, fac ceea ce îmi place și primesc multe comentarii de hate. Mi-e greu să înțeleg cât de josnic poți să fii să dai hate unui om ca tine. Voi de viața mea! Dar încă nu i-am dat tot ce pot. Da? Da. Poți să ai de toate? Să nu fie mașini, întotdeauna e bine să te gândești. Da. Gata? Da. Băi, ești bun! Doamne ferește! Doamne ferește! Ce mai frumos din viața mea? Ce mai frumos? Da, și cam asta a fost experiența mea. Am avut și depresie din cauza unei fete, am fost râs din cauza mai multor copii, profesorii mă jigneau. Lumea era. Și după aia mi-am dat seama, băi, hai să nu mă gândesc la ei, să mă gândesc la mine. Și acum încerc să mă perfecționez pe orice fac pe YouTube. Mamă! Doamne Dumnezeu, îți mulțumesc că mi-ai dat șansa să mor.